Salut și bine v-am găsit la un nou episod. Azi facem un episod scurt, că am primit un brawler nou din Brawl Stars, Bea. Foarte șmecher, deci foarte șmecher e skin-ul. Așa, dăm un duo. Și ne-am picat cu Tara, foarte bine. E mitică. Dă și mult damage. Ăsta nu prea știe să joace cu Tara. Deci e foarte bună Bea. Deci uitați. Stai să dau un damage la Poco ăsta să noob. Ați văzut? Deci ați văzut cât damage a dat. Oh. Heck, nu i se încarcă atât de repede atacul la Poco. Video asta o să fie de 4-3 minute, cam atâta. O trecut deja un minut. Deci ați văzut, 2200 damage. Foarte bună e Bea. Mor obicule. Ah, mor, sunt low. Uite că îl mai avem pe Gale aici. Oh. Dau 3 meciuri și cred că închid video-ul. M-am gândit să fac video, mi-a picat un nou brawler, de ce să nu fac? Noroc m-a spawnat acum. Op, stai tu cu minte. Aoleu, deja 4 echipe și eu sunt prea low. What the fuck? Minus un trofeu. Bea nu-i prea bună pe duo sau pe solo. Dau un Brawl Ball. Frumos. Când dă un damage, uite, vedeți albinuța care se încarcă, dă foarte mult damage. Când dă un hit, albinuța aia dă putere multă. Magic win. Cum a murit? Toată echipa mea e lă. What the fuck? Am văzut că la video anterior s-au strâns 2 like-uri. Vă mulțumesc pentru cei care au dat. Mortul. Și-o irosit ultima dată degeaba. What the fuck, ce nu. Barley din echipa roșie. Eu am mingiuța. O arunc acolo. Hop. Hop. Fuck, a murit. Cred că termin meciul ăsta și închid episodul. Aoleu, o dărmat ăștia tot aici. Să vă abonați pe TikTok. Pe TikTok mă cheamă Ion887. Așa, hai, gol. Number 1. Like și subscribe dacă v-a plăcut meciul. Să nu uitați să vă abonați dacă nu sunteți abonați și pa, pa!